După ce sâmbătă trecută la Cornu Olimpia a câștigat în fața celor de la CS Paulești cu scorul de 2-0, a venit rândul prahovenilor să cunoască gustul victoriei ieri la Râmnicu Sărat. Partida dintre cele două echipe a fost disputată și presărată în multe momente cu un fotbal frumos. Râmnicenii au avut două mari ocazii de gol. Prima în minutul 40 prin Claudiu Ionescu, care a primit balonul de la Nicola, însă șutul a fost scos de pe linia porții de unul dintre fundașii echipei adverse. Cea de-a doua ocazie a venit în urma unui hands comis în suprafață de pedeapsă după 61 de minute de la startul partidei. Roman a irosit însă lovitura de la 11 metri, trimițând în transversală porții adverse. Cum în fotbal ocaziile se răzbună, Olimpia nu a scăpat nesancționată. La numai 5 minute după eșecul lui Roman, gazdele au reușit să înscrie unicul gol al partidei.